numele a fost dublu, pentru că de-o parte mi-a făcut foarte mult rău și în altă, pe de altă parte și bine. Radu Miclescu este ultimul reprezentant al unei vechi familii de boieri moldoveni, atestată încă din anul 1436. Reședința lor a fost dintotdeauna conacul de la Călinești, județul Botoșani, un loc în care au trăit neîncetat străbunii săi, boierii lui Ștefan, înalți dregători, avocați, oameni politici cu greutate în perioada interbelică. Casa așa cum este a fost construită pe temeliile unei case mult mai vechi de apărare, la 1711. Era foarte frumos mobilată, avea o bibliotecă impresionantă de 16.000 de volume, dintre care peste 100 de incunabule. Ce știu eu încă de pe vremea bunicilor mei, bineînțeles că venea Petre Carp, Dimitrie Sturza, ăștia erau chiar cumnații bunicului meu. În timpul copilăriei mele țin minte pe foarte mulți diplomați ai vreme, pe ministrul Angliei, pe Reginald Hoare, pe ministrul Spaniei, Mary del Val, a Italiei, Bovascopa. Era tot timpul mișcare aici. Era și un loc de locuit foarte agreabil, dar era o mare întreprindere. La lucrările agricole și astea veneau 300-400 de oameni. Și era o activitate intensă tot timpul. Era deja în mare parte mecanizat. Existau 3 tractoare lanț, batoze. Era la ultimul rând a tehnicii în anii 30-40. De-a lungul vremii, familia Miclescu a demonstrat că a fi boier înseamnă să te implici în viața comunității, să ai noblețe și generozitate față de aproapele tău. În timpul foametii, mama cu doamna Greta Sturza au organizat aici o cantină și cu ajutor suedez pentru copiii din sat și 2 ani de zile 60 de copii au avut 2 mese pe zi. Din partea noastră li se dădea o ciorbă de fasole cu carne și de la suedești li se dădea fulgi de ovăz și niște triunghiuri de brânză topită. Știu că odată am mâncat unul și mi-a plăcut foarte mult și am cerut să mi se mai dea și mi s-a spus că nu se poate, fiindcă e pentru copiii care nu au ce mânca și am ce mânca. Copilăria boierului Miclescu s-a terminat brusc, odată cu venirea comuniștilor la putere. Pentru a nu fi arestat, a fost nevoit să fugă cât mai departe și cât mai repede. Când a venit naționalizarea, întâmplător eram absolut singur aici și noaptea a venit nevasta primarului, m-a trezit, mi-a spus că șaua este pusă pe cal și că trebuie să iau tot ce pot și să fug și să fug la Hârlou, nu la Botoșani, că la Botoșani mă prinde. Și aveam 13 ani, am călărit 60 de kilometri. Asta a fost, am scăpat. A scăpat, dar nu pentru mult timp. La 3 ani după ce a fugit de la conac, a fost arestat și băgat în închisoare. Era un băiat care avea o singură vină, purta numele de Miclescu. Am făcut 4 ani de închisoare, de la 16 la 20. Și tatăl meu a fost închis. În 1973 a reușit să plece din țară în Germania. A luat totul de la zero, fără niciun sprijin. În Germania am fost primii 2-3 ani angajat la mai multe firme. După aceea am rămas șomer, mă pricepeam la antichități și am început un mic comerț de antichități care s-a dezvoltat și până la sfârșit aveam cel mai mare și cel mai bun magazin de antichități din Frankfurt. Germania l-a adoptat pe Radu Miclescu și timp de 30 de ani i-a oferit siguranță, o casă, o carieră și un statut. Ceva însă i-a lipsit mereu, România. În 1990 s-a întors în țară și a redobândit cu greutate conacul și l-a refăcut. A muncit enorm și a investit tot ce avea ca să redea clădirii strălucirea de altă dată. Simțeam o responsabilitate față de familie să încerc să reîncep și dintr-o idee de revanșă împotriva comunismului și le arăt că tot noi suntem.
a reușit totul cu ajutorul soției sale Miona, născută Flondor, descendentă din Iancu de Flondor, un mare boier și patriot bucovinean. Comuniștii transformaseră conacul în închisoare și apoi în IAS. Prima impresie a fost absolut îngrozitoare. N-aș fi crezut niciodată că reușim. Casa era într-un alt ferăhar. Sufrageria mare era împărțită în două și o parte din sufragerie, salonul mic și salonul potrivit, era o închisoare. E trecută și pe lista închisorilor din România. Și în 2002 am început în noiembrie restaurarea conacului. Dau foarte bine seama că pentru România este un anacronism, că suntem așa ultimii care facem treaba asta. Chiar din generația noastră nimeni nu s-a întors. Boierul Radu Miclescu a moștenit de la mama sa dragostea pentru artă și pentru cultivarea spiritului. A reușit să adune în conacul său obiecte extrem de valoroase. În salonul mijlociu am două fotolii care provin din camera de lucru a țarului Alexandru I al Rusiei, făcute pe la 1805. Aici sunt câteva mobile Biedermeier, acel Biedermeier foarte modern. Candelabru e suedez de pe la 1810. Secretarul e german, epocă 1820. Scaunul ăsta și celelalte sunt făcute de Hoffmann Leipzig. Fotolile astea sunt empir franțuzesc. Mai au ștofa de origine pe ele și identice sunt cele din Marele Trianon de la Versailles, din sala de bal. Înconjurat de obiecte minunate pe care le prețuiește atât de mult, Radu Miclescu mai are o singură dorință. Multe vise nu mai pot să am. Totul este să găsesc o modalitate să fac să dăinuiască ca să fie un martor de cum arăta așa ceva în vremurile când România era normală.